Vă pupă originale Bebe Asasinul cu caporalul lui pe spate aici, Mafia Jacuzzi, am și o info de făcut. Azi vă învăț cum să fii bărbat. 1 la mână, 36 por la picior. Dacă zici că ești Alfa, Sigma sau orice tip din ăsta de brânză feta, te rog să te abții că eu vorbesc cu bărbați, nu cu alfabetul grecesc. Punctul numărul 2. Indiferent dacă valsezi în înalta societate burgheză din România sau dai cu sapa, ca bărbat te porți întotdeauna la papio. Punctul numărul 3. Dacă vezi un chișto pe stradă, fumezi 2-3 fumuri din ea și după aia îl arunci la gunoi. Un bărbat e ecologist. Și punctul numărul 4, nu înseamnă nu în orice situație, nu înseamnă poate, doar dacă vrei să te propuzi de bani și el zice că e poate, de fapt, că știi că are ceva acolo, și dă și ție, mai cum ești cu chiștoc, mai vei și cu o bere, știi și cu acum știi cum e să fii bărbat? Vă pupă Bebe Asasinul și lăsați în comentarii câți bani pot să mă împrumut și eu la voi. Hai, să aveți bine!